Iată că după 3 ani și jumătate de restaurare, Biblioteca George Radu Melidon a putut fi inaugurată spre bucuria romașcanilor care pot admira astăzi în toată splendoarea ei o bijuterie arhitectonică de o mare valoare culturală, un templu al culturii la care se vor adăpa nu doar generația de astăzi, ci și generațiile viitoare. Joi 26 mai, în prezența numeroși romașcani, a numeroase personalități culturale, a fost tăiată panglica edificiului renăscut. Să fie un ceas bun cu Dumnezeu înainte. Păi că împreună cu intrarea noastră în acest așezământ se fie intrarea Sfinților Îngeri și Sfântului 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 Sfântului. Amin. Da. Ai luat panglica, ai inaugurat intrăm. Asta aveți amintire. Da? După slujba de sfințire oficiată de un sobor de preoți în frunte cu înalt preasfințitul Ioachim, înaltul prelat a subliniat valoarea investiției realizate într-o clădire de mare valoare și a dăruit Bibliotecii George Radu Melidon un număr important de volume editate în ultimii ani de Arhiepiscopia Romanului și Bacăului. Vă felicităm în mod deosebit, domnișoară directoare, care a coordonat de pare că lucrările împreună cu personalul competențe din această instituție, domnule primar, domnule vicepreședinte și toți ceilalți, să vă felicităm că ați participat la reînnoirea unui așezământ cu totul aparte în municipiul nostru. Evident că la o bibliotecă nu poți să vii decât cu niște cărți, ca să le adaugi pe lângă celelalte. Cred că mai găsiți un loc pe rafturile pline deja ale acestei biblioteci și vă rog să primiți din partea noastră a cetului parial, respectiv din partea cărțile care s-au editat în ultimii 2 ani și sperăm ca în continuare să mai lăsați loc, să găsim și noi posibilități, să ne mai scriem gândurile, să le împărtășim și tuturor acelora care vin și se adapă din izvorul nesecat de har de cunoștințe din această bibliotecă. Vicepreședintele Consiliului Județean Dan Manoliu a subliniat eforturile instituției pe care o conduce de a sprijini cu fonduri restaurarea casei Ioachim, monument arhitectonic de o inestimabilă valoare. Consiliul Județean a contribuit cu 24 de miliarde de lei la acest proiect cultural de anvergură. Biblioteca e instituția care păstrează cartea, iar cartea e instituția care ne păstrează națiunea și identitatea. De aceea am fost alături întotdeauna și am sprijinit și poate a fost una din puținele dăți când am uitat de orice și am ținut cont că suntem romașcani. Consiliul Județean a sprijinit și a finanțat acest edificiu și recuperarea și ceea ce vedeți cu aproape 3 sferturi din sumă, însemnând aproape 24 de miliarde de lei vechi. Nu am făcut-o să ne lăudăm, nu am făcut-o să trecem în dreptul Consiliului, am făcut-o noi, cei care am luptat și am fost reprezentanți în Consiliu prin votul dumneavoastră, pentru noi, pentru romașcani, pentru dumneavoastră. Rând pe rând au luat cuvântul și au transmis salutul lor pentru acest eveniment cultural, intelectual de marca ai orașului, foști directori ai bibliotecii, oameni care au sprijinit acest proiect de mare curaj și complexitate tehnică. În numele președintelui Uniunii Scriitorilor Filiala Neamț, domnul Casian Maria Spiridon, și numele președintelui reprezentanței scriitorilor din județul Neamț, domnul dr. Cristian Lidescu, care regretă că nu au putut veni aici deoarece, după cum știți, la ea se desfășoară Festivalul Național de Poezie cu o largă reprezentare internațională, să transmit domnului primar, conducerii bibliotecii, tuturor celor care au fost implicați în acest proiect, sincere felicitări pentru această realizare de excepție. Unul dintre cei mai fericiți oameni, care, aflat la o vârstă venerabilă, a mărturisit că poate muri liniștit că a putut asista la momentul în care o clădire pe care, la rândul său, a salvat-o de la demolare în anii comunismului și a transformat-o în bibliotecă, a fost din nou salvată, pentru a doua oară, de la pieire, fiind redată viitorimii în strălucirea ei de altă dată. Clădirea în care ne aflăm, această bijuterie a arhitecturii noastre,
am recuperat-o în anii 70. Aici a funcționat atunci secția de boli venerice a Spitalului Municipal. A evacuat secția, a lăsat clădirea de izbeliște pentru a fi demolată. Am intervenit atunci la organul, puterea organului local care era în persoana, nu mai vreau să mai amintesc, e foarte dureros momentul. Important este că am recuperat clădirea, am căpătat bani atât de la județ cât și de la municipiu și am refăcut-o oarecum, în 8 luni de zile am adus biblioteca din Ștefan cel Mare aici. La fel de fericit este și colectivul bibliotecii, care, după aproape 4 ani de lucru în exil, se întoarce acasă într-o clădire restaurată și modernizată, care și-a recăpătat strălucirea și valoarea de altă dată. Biblioteca este templul spiritului uman, este blazonul unei nobleți care are infinitul și ca strămoș și ca posteritate. Și pentru că nimic din toate astea nu ar fi fost posibile dacă Domnul n-ar fi îngăduit și omul n-ar fi înfăptuit, să-l parafrazez pe Sfântul Ioan Gură de Aur, care spunea că nimic altceva nu cere de la om Dumnezeul Universului decât sufletul recunoscător care să știe să-i mulțumească pentru binefacerile primite. Mulțumesc așadar tuturor colegilor mei care s-au mobilizat exemplar atunci când a trebuit să ne mutăm din sediu provizoriu, într-un timp foarte scurt, n-a fost deloc ușor. În spatele a ceea ce dumneavoastră veți vedea, și anume cărți frumos așezate în rafturile bibliotecii, se află o adevărată uzină, este munca noastră a bibliotecarilor. Cei care cunosc lupta politică ce a fost dusă pentru aprobarea proiectului de restaurare a casei Ioachim știu că a fost nevoie de o campanie intensă a societății civile sub deviza SOS Salvați Biblioteca pentru a determina ca în Consiliul Local proiectul să poată trece. 8.000 de romașcani au semnat atunci solicitând alocarea de fonduri pentru restaurarea monumentului. Dar cu ocazia asta vreau să aduc mulțumiri celor care împreună cu mine, dar ideea și inima pornită pentru a apăra acest imobil a fost doamna Flora Ordean, a fost părintele Cornel Paiu, a fost domnul profesor Dobreanu, a fost inginerul Boris Cepalis și profesorul Adamovici. Mulțumesc pentru această luptă și că am ajuns să văd într-adevăr și simt sufletul deosebit pentru împlinirea și realizarea acestui edificiu. Iar un mare merit trebuie să-l aducem inginerului restaurator care a știut să adune și să se lovească de toate greutățile aducând specialiști, dar și primarului Dan Laurențiu Leoreanu. Edilul șef al municipiului, cel care a fost ținta multor atacuri din partea adversarilor politici de atunci și de azi, a fost cel care poate spune care satisfacția de a putea să redea cetății cea mai frumoasă clădire de patrimoniu care devine altarul culturii romașcane. Avem astăzi prima clădire publică restaurată, în adevăratul sens al cuvântului restaurație, adică lucrări noi care fac o clădire veche să arate așa cum a fost odinioară. Restaurația înseamnă altceva față de renovare, față de reabilitare, față de modernizare. Unii oameni n-au înțeles la momentul respectiv, dar eu sunt fericit că cei mai mulți au înțeles și am putut să începem, să continuăm și să finalizăm acest proiect. Această clădire, această bibliotecă este un altar al culturii romașcane. Și astăzi s-a aprins din nou flacăra. Este o flacără la care sunt convins că se vor încălzi din nou mințile tuturor
Restaurarea casei Ioachim, în care va funcționa de acum 10 de ani Biblioteca George Radu Melidon, s-a realizat din fonduri de la bugetul Consiliului Ștețean și de la bugetul local în perioada august 2013-mai 2016.